Bun, de salutare toată lumea, sunt Robi și bine v-am găsit. Am revenit cu o nouă serie. Poate vă întrebați de ce n-am mai postat, pentru că am avut o problemă cu calculatorul și n-am avut nici timp să postez, să dau anunț sau ceva de genul. Totul s-a întâmplat așa de repede. Da, dar acum am revenit, o să postez câte 2 episoade pe fiecare zi. Unul seara și unul ziua. Da. Cum ziceam, am revenit. Acum o să postez, o să fiu cât mai activ. Da, după cum vedeți, suntem pe Green Bucket, m-am lăsat de serverul Rilzone, nu știu ce s-a întâmplat, n-am mai intrat de mult pe el. Cine vrea să devenim prieteni pe serverul ăsta și să ne adăugăm la friends? Da, o să postez cât mai des, acum o să filmez cât mai mult samp. O să facem quest-urile, dar o să pe 14 aprilie o să mă las de acest server și o să mă apuc de serverul Green Bucket. Poate o să iau și admin, poate helper, cine știe. După cum vedeți, nu sunt admin. Am doar cât skin. Așa. Super. Așa. Deci ce s-a mai întâmplat în viața mea de când am mai postat? Da. Acum o să postez cât mai des. A venit și Paștele. O să vedeți câte 2 episoade pe zi, unul ziua și unul seara. Nu știu. Facem și noi quest-urile. Pe serverul meu mă puteți găsi cu numele Lemon Șoferul. Am și o level 2, doar ce m-am apucat. Jucam pe serverul Orange Bucket, acolo am un cont destul de bine stabilit. Da. Ia stați așa, că skin 4 5, cât era? 1, 2, 3. Uitați, avem skinul lui Tiberius. Mă întreb când o să apară V4, chiar vreau să apară. Dacă știți când o să apară V4, dacă vreți să filmez alte serii pe alte jocuri, îmi spuneți, eu să filmez pe CSGO, dacă e
Așa, gata. Poate la 8 fix o să apară un videoclip, la 8 fix o să apare. Facem videoclipul la ore fixe. Așa am ajuns. Te uiți la peu. Tot așa. Nu mai bine. Sper că ultimul obiect nu a fost găsit, iar evenimentul la sfârșit. Felicitări și mulțumesc pentru participare. Dacă vreți să mă apuc de green sau de yellow baguette, puteți scrie în comentarii. Cel mai probabil o să ziceți că să mă apuc de yellow baguette. Dacă vreți să continui cu seria aceasta de Sam, puteți scrie în comentarii. Dacă o să vreau să fac un event pe serverul Orange Baguette, că am un customs acolo, un KK, poate o să fac chiar un event. Nu știu sigur. Gata, am terminat și quest-ul. Așa. Mă întreb cât o să ține videoclip. Oricum o să văd la montaj. Încă 4 ore jucate și dau și win level. Două secunde. Remove helmet, parcă era. Nu era așa.
permanent, file, live, file list, hashpanet permanent, ce level are escape, are level 46. Hai să luăm un NRG de aici. Dacă e NRG. Super, super, nu mai e nici NRG. Aoleu, frate. Super. Tocmai asta să animere să mă calce pe ele. Așa. Ne plimbăm cu admiralul ăsta. Deci, cam asta a fost pentru episodul acesta. Nu știu dacă a fost scurt, nu știu dacă a fost lung, dar o să mai postez episod și mâine. De data aceasta eu am fost Robi și v-am pupat. Hai, ciao!